Mai sari, unde sari? Ce faci, Zo? Ce faci, mămica? Zorzu! Bravo, cheamă! Nani! Ei, mă, nu te arunca în capul. Știi ce vreau să iei grătarul ăla care e pus trântit acolo, vezi? E... Nu ăla, mai în față, mai în față, mai în față, mai în față, mai ăla. Toate rupe piciorul aici. Pune-l într-o parte. Zo, ții mămica! Cum e, Zorzi? Zozo, ia, sus. Zozo, Zoro, veni aici. Zoro, prostul, hai sus. Sus! Ridică-mă fața aia din... Lasă-mă că-l filmez. Uite, mâncă zăpadă. Bravo, Nana! Lasă-o și pe Nana. Nu, le spargi capul. Hai, Nani, aici. Vine aici. Zoro! Zoro! Dă-i o palmă lui Zoro că-i prost. Ia. Zoro, fii cu minte! Fii cu minte! Fii ce-i asta? Hai, Nani, vino încă. O mușcă pe Nana. Hai, vino să aici. Haide, Georgi, unde? Mă, dă-i rochia lui aia mică! Șoarecu! Dați-i rochia lui Șoarecu. Afară. Nani! Gata, te-a supărat. Vezi că ești prost? Hai, supărat-o pe Nana. Ce faci, mă? Ce faci, mă?